Și de această dată Delete. vom juca... Continuă, hai. Ce dracu, am uitat ce... Hai, continuă, Bă. da. Vezi dacă filmezi, dar asigur-te că data trecută am pățit-o la fel. Intru Bă, cu apa aia. am filmat, filmez, bă. Bun, bine, hai. Dar și atunci am filmat numai că pula mea nu mergea. Bun, bă, gata, am intrat. bă, că am Deci adormit. noi am filmat toate și nu Bă, mai ce mers. dracu, bă. Da, bine. Din cauza inteligenței lui Ednu. Că doar... Bă, Unde te-ai spawnat? așa. Lângă mine. Ok, bun. Hai, bă, să mă ajuți să mai săpăm Stai, bă, copace. Stai, bă, stai, bă, ba da, lângă mine, dar unde ești? Bă, sunt la pădurea aia, bă. Care păduri? Pădurea ta. Gata, te-am... Nu, e o oaie. E o oaie. Hai de mă, Oaia trebuie să moară. ai găsit America, bă. Nu, am găsit o pernă și un pat. Viu. Vreau o pernă, du-te, da! Mori. Mori? Cred că trebuia să o îmblânzesc ca să pot să iau mai mult. Da, nu-i bani. Dacă mă mai contează. Nu contează, bă. Pula. Hai, unde ești? Vino la mine ca să mă ia după tine, că nu știu unde te duci. Bă, prostle, eu sap lemn, ai zis să sap un Dar steak unde de cu ce ăsta. mă sap lemn ca să vin și eu și sap cu tine? Bă, Da, mă, tam. aia e pădurea. Cred că am văzut. Ce dracu, bă, unde dracu te duci? Încă o oaie. Nu fac pat, frate. Da, și dacă eu nu dorm, îți faci tu pat pe dracu. Exact. Trebuie să avem 6 bucăți de lână. Am două. Nu mișcăm bine până acum. Sex time. Ce-i pula? Bă, unde? Bă, unde? M-am pierdut. Ai, bă, la vino la mine, Bă, na. serios, chiar m-am pierdut, chiar nu știu unde. Ok. Așa. Vino după mine. Hai, bă, că vin la mine, na. Hai, bă, pulă, că vin la mine, stai că m-am pierdut și eu. Aha, sus, pu. Bă, stai, nu e asta în limba, da. Bă. Păi dacă ești prost, nu trebuie să te duci la apă. Uite o oaie! Pe tine te interesează am o oaia, frate. Da, pe tine ce pula mea te interesează? Păi eu stau pe loc și ți-am zis să vin. Nu-i oaie. Nu, e un prost. Hai odată. Dar nu știu unde dracu, Dar bă. tu scurul tău, te-ai dus acolo, aveai 3 păduri una lângă alta, te-ai dus tu la aia cea mai complicată, cretinule. Uite, aveai pădurea 1, pădure 1, pădure 2 și păduri 3. Și pădurii sus pula. Exact, nu. Haide, mă, sabă. În pădurea cu mesteceni, eu mă fac și tu de Ce? lemni. Uite, te văd, bă, prostule, vino încoa. Bă, vino încoa. Lasă-mă în pace. Unde ești, bă? Bă, eu te văd aici, bă, fraiere. Bă, încolo, bă! Te-ai dus la Încolo. pădurea cea mai diccat, bă. Da, bă, sigur ești tu aici, bă. Bă, stai pe loc, stai pe loc. Ce, bă, stai lingură. Eu vezi că am un târnăcop în mână, stai lingură. Așa, fugi prost. Bă, am luat da, am luat trac în de gură. Unde faci în casă? Bă, nu mă interesează unde facem, ca să mai întâi săpăm Da, eu mă chestii. am dus ca casă. Faci în casă în vârf, de unde? Ai, bă, serios, lasă-mă în serios, pace. facem? Facem de acum din primul episod, ce dracu, bă. Da, bă. Da, bă. Păi da, ce facem în primul episod? Săpăm, bă. În al doilea episod. Săpăm, na, Nu poftim. vai mine nasul, pu. Bă, prostule, mergem acolo Bă. unde am văzut mine, bă, du-te, fraiere. dracu, bă. Că acolo să găsim Putem iron. să mergem oriunde, nu acolo. Și de ce? Că acolo găsim diamanturi și nu vrei. Acolo pare Jimmy coșmare. Nu-i place. Ai, bă, Bă, tare. trebuie să ascult ce zice Jimmy. Ai, bă, lasă-mă în pace, da, mea. E Jimmy. Dacă l-ai ști tu pe Jimmy. Îl recunoaște așa mai departe. L-ai cules brutal, are coșmare în zona aia. Am 51 de bucăți. Eu am 7. Bun, dă-le. Nu, 7 bucăți din cobblestone. Ai, dracu. Facem cu cobblestone și cu lemn și cu lemn de celălalt. Da.
Bă, nu știi celălalt. E un Bă, singur. lemn de la nefăcut și lemn de la crăpat. da. Mi-a crăpat. Mor. Stai. Am pus lână. Nu, lână. Așa. Bă, tors. Ce să mai craftez un târnacop. Și un furnal îl trebuie, nu? Având în vedere că ni trebuie. Tu sap cu mâna, frate? Da, bă. Păi da, dă să-ți fac un târnăcop, cretinule, că am 19 bucăți. Un topor, bă. Tot aia. Bă, vină în cap. Nu te du în pădurea cu alunii. Eu mâncat cu mâini sprune. Opa. Opa. Hai, bă, nu mai facem. Îți fac și un chest aici și ne punem lucrurile aici, da? Da, și parcă vă că o să ne pierdem de chest. Da, pe dacă ești pâmpit și te duci în cur păduri și nu vrei să căutăm un loc unde e și aproape de pădure și aproape de munte și putem să facem și casă. Dar nu, de ce să nu fii tu capul ăsta? Bă. Eu Eu deja nu-ți mai văd numele, deci ești prost. Bă, eu deja ți-am făcut un de aia, da? Un civa. Un steak. Bine, și eu am 16. Fii sănătos. Ce ai să ai? Ai o pulă în cur, Bă, băi. dar bunica tu zicea că vine 5 minute, bă. Da, știu. Mi-e foame! Unde te-ai dus, bă? Sapă în mine, cretinule. Și care? Unde ai săpat? Pe jos. Bă, nu văd. Și tot ălăuiești. Bă! Mai în dreapta, puternic. Puternic, bă, dreapta pe loc. Apra, uite, vezi, prost. Puternic, da, bă, puternic. Da-te, am zis. Ai chestul pus acolo, bă, pulă. Ai un chest pus acolo. Și ce? Ești prost, lasă-mă să minez. Bă, dă torțile, bă. De ce? Ca să mă duc în mina aia, bă, dacă tu nu vrei să vii cu mine. Nu, săpăm aici, că am nevoie oricum de cobblestone și acolo nu o să sap cobblestone. A, uite un topor. Da, să-mi trebuie mie topor. Pe topor îți trebuie dacă sap lemne. Dacă sap lemne. Pe da și lemne sap. Ba nu. Nu mai sap, Mai gata. vezi cărbune. S-au terminat. Până. Până. Păi atunci hai să facem casă. Bă, nu facem din primul Păi episod. și atunci, ce vrei să facem? Săpăm, bă. Păi sap deja. Tu sapă lemne să avem destule, să nu mai săpăm atunci. Bă, și pe mine am făcut degeaba târnăcop. Ți le dau ție, bă. Ce? Târnăcope. Pun niște adule, pun în chest. A, deja ai găsit mină? Da, am găsit ceva cărbune. Stai că sap și eu. Nu știu, nu continuu să sap în jur. Bă, ține târnăcop. Dați de lemn? Da. Dă-le dracu, poți să-l și arunci. Dă-le dracu. Bă, uite, vină puțin la mine. Stai puțin. Mulțumesc. Du-te, dar cu voi. Oricum n-am nevoie de el. Deci pot să le țin oricum. Hai, bă, nu credeam că s-au făcut seară. Bă, tu ai pus prea repede torții. Dă-le dracu. Mai am încă 9 și mai am craftate. Mai am o grămadă de cărbune. Mai am un steak de cărbune, frate. Bă, săpăm și lemn dintre ăsta mai alt? Păi n-avem nevoie, numai de la... E săpat de o singură culoare, nu? Bun, numai de la. Mai sapă cam un steak și după ce terminăm căutăm loc de casă. Chiar dacă... Deci nu mă interesează ce spui că nu facem din primul episod. O să începem să facem ceva fundație, nu știu. Chiar, din al doilea episodul facem. Câte minute avem, de fapt? 8, 9. Eu să vezi cam un sfert de oră până termin steak-ul ăla. Și de acolo terminăm. Păi da, pe asta facem în următorul episod, bă. Opa! Ce ai găsit, mine? Da, Stai că vin și eu. bagane. Chicior! Ia, pă un crafting table sau ceva. Da, bă, prostule, ai, îl sap pe ăla de acolo. Sapă. O, și avem și lava aici. Sigur avem diamante. Bun, hai că vin Dar și numai eu. că plafonul e cam slab. Nu știu cum să zic, e plafon de la... Bă, eu iau chestul, nu mă interesează ce zici tu. Poate o să ne pierdem prin... Așa, deci, hai, vin. Nii, bă. Fair. Bă, așteaptă. Bă, Așteaptă-mă. știi ce? Facem casă în mină. Bă, dă-mi pula mea, că nu facem acum. De ce? De aia. Da, eu vreau. Nu acum. Da. Bă, când ajung aici în mină, terminăm episod, ok? Primul episod.
Nu bine. Oricum faci după 5 minute și pe al doilea, nu-i bat. Ok. Deci, stai mă pe loc. Bă, cum dracu îmi pun alea ca să mă văd eu, bă? Third person view din opțiuni. Așa, bun. Deci, cam atât a fost cu uite, am găsit Iron, bă. Da, și eu am găsit Iron, dar nu să lângă prostul. Deci, cam, vino la ci lângă mine, parcă văd cum mă pic directul la... Dar ești la 1 milimetru de la... Știu! Hai mă, mai aici. Cam asta a fost, nu? Deci, da, cam atât a fost pentru primul episod. Bă, pleacă de aici, bă. No! Hai. Ok. Pa!